Bucură-te, pereche a ierarhilor, mari cetățeni ai bisericii, stâlpei dreptei cinstiri de Dumnezeu, temelia credincioșilor și surparea ereticilor, ca unice ați păstorit poporul lui Hristos cu dogme dumnezeiești și l-ați hrănit cu tot felul de fapte bune, care ați propovădui harul cu glasuri pătrunzătoare și mai dinainte ați înfățișat plinătatea legii lui Hristos. Povățuitor spre cele cerești și deschizător ai raiului, rugați-vă lui Hristos să trimită sufletelor noastre mare milă. Înțelepciune și cugetul inimii mele pricepere. Bucură-te, pereche a ierarhilor, înger pe pământ, mântuirea lumii, harul oamenilor și învățătorea toată lumea, apărătorea cuvântului, doctori iscusiți, vindecători ai bolilor, trupului și sufletului, marea pe pururea curgătoare a cuvintelor Duhului, care adăpați fața pământului, ziduri nedărâmate de apărare, și temelia ale bisericii, trimiși ai lui Hristos, mijlociți sufletelor noastre, mare milă. Este, Doamne, se vor îmbrăca într-o dreptate, iar cuvioșii Tăi se vor bucura. Bucură-te, pereche sfântă, sorei crugului pământesc, raze și purtător de făclii aprinse, din revărsatul zorilor, aruncător de lumină celor din întuneric, privire în sus la prea frumoasele flori, plăcut mirositoare ale raiului, purtătorule de Dumnezeu și înțeleptule Atanasie și dumnezeiescule Chiril, tăblițele Duhului lespes pecetluite cu semn dumnezeiesc, sunt din care țâșnește laptele mântuirii. Rugați pe Hristos Dumnezeu, voi mărirea înțelepciunii, să dea sufletelor noastre mare milă.